Hei, salut! Bine te regăsesc la un mic update din grădina Instant în care am cultivat cartofi în fân în companie. Așa cum am promis la început, voi documenta mult mai îndeaproape acest proiect și voi împărtăși cu tine evoluția lui de la început și până la final. Așa că astăzi vreau să-ți arăt cum stau lucrurile în grădina Instant la aproximativ o lună și jumătate de când am făcut primele lucrări. Toți cartofii sunt la locul lor, la fel și companionii, și deja au început să crească. Avem și câteva provocări, și anume, vremea se menține în continuare capricioasă, iar în ultimele zile am avut temperaturi de 0 grade sau chiar sub 0 grade la nivelul solului. Noi avem o stație meteo care este montată la aproximativ 2 metri de sol, care ne-a arătat în ultimele seri temperaturi de 0,2-0,3 grade, ceea ce îmi spune că la nivelul solului temperatura a scăzut chiar și sub 0 grade. Iar asta s-a văzut și pe cartofii care au ieșit primii, deoarece mai mulți lăstari au fost prinși de ger. Însă sunt convinsă că se vor redresa și că își vor reveni pe parcursul sezonului de creștere. Pe lângă ei și companionii au început să iasă. Inul este primul care a apărut. Pe lângă in a început să încolțească și fasolea. Așteptăm să iasă și gălbenelele, și crăițele, și coada șoricelului, și pătrunjelul, și mărarul, și coriandrul, și chimenul, și hreanul, și prazul și toți ceilalți companioni pe care i-am plantat. Pe lângă toți acești companioni pe care i-am plantat cu intenție, natura ne ajută și ea și mai avem în rânduri tătăneasă și am păstrat și un pelin. În acest moment, grădina Instant este finalizată, în sensul în care am umplut și zonele de cărări cu tocătură de lemn învechită și am mai completat în fiecare rând cu fân, pentru că am observat că pe alocuri nu era suficient și în unele zone cartonul era mai uscat. Și aici am un tip foarte bun pentru voi atunci când folosiți fânul sau paiele pentru a mulci. Fie că le așezați direct pe sol, fie că le puneți în paturi înălțate, udați fânul sau paiele înainte de a le folosi. Se vor așeza mult mai ușor. Este mult mai ușor să lucrezi cu paiele sau cu fânul dacă sunt ude decât dacă sunt uscate. Odată că nu mai inhalăm tot acel praf care iese din baloți și care poate fi destul de neplăcut pentru căile respiratorii, și în al doilea rând ne permite să evaluăm mult mai bine grosimea stratului de mulci. Dacă îl umezim înainte, vom avea o reprezentare mult mai clară a grosimii finale. Cum vă spuneam și în alte clipuri, un strat de câțiva centimetri, 3-5 cm de mulci, nu va face mare lucru pentru sol. Noi, în momentul de față, avem undeva la aproape 20 de centimetri de fân peste pământ. Și pentru că tot vorbim de fân și de umiditate, vreau să răspund și la o întrebare pe care am primit-o din partea unei membre a comunității noastre, care dorea să știe diferențele dintre carton și folia de mulcire. Vreau să încep prin a vă spune că nu folosim niciodată cartonul singur. Acesta va fi mereu folosit în combinație cu fânul, paiele sau alt fel de materie organică și nu doar el simplu așezat pe sol. Diferențele între folia de mulcire și carton sunt considerabile. În primul rând, cartonul este un material biodegradabil. Folia de mulcire, în schimb, este un material sintetic, contribuie la crearea de microplastic și în niciun caz nu intră în ciclurile naturale care au loc în sol. Pe când cartonul va fi consumat de microorganismele care se află în sol. Această diferență este semnificativă și asta pentru că, spre deosebire de folia de mulcire, cartonul nu oferă doar protecție, oferă și hrană. Adică atunci când folosim carton și fân, odată protejăm viața din sol și în al doilea rând sau în același timp îi oferim și hrană. Bacteriile și fungii vor descompune atât cartonul cât și fânul sau paiele sau frunzele, astfel plantele își vor putea obține nutrienții de care au nevoie, colaborând cu toată această rețea de microorganisme pe care ne străduim să o încurajăm prin astfel de tehnici. O altă diferență este aceea că folia de mulcire nu poate să rețină apa.
Cartonul și fânul, da. Cartonul poate să rețină apă și să o elibereze în sol într-un ritm aproape identic cu cel de creștere al rădăcinilor plantelor. Asta înseamnă că plantele pe care le cultivăm în astfel de sisteme vor avea apă disponibilă pentru perioade mai mari de timp și în cantități optime. Folia de mulcire nu are pur și simplu cum să rețină apă în structura ei. Și nu doar că nu reține apă, însă mai ales pe timpul verii favorizează evaporarea acesteia din sol. Datorită culorii sale, folia de mulcire atrage razele solare și se încinge. Există, da, și folii de mulcire care au o față albă și o față neagră, însă chiar și în cazul acestora, temperaturile sub folia de mulcire pe timpul verii pot fi cu 5, 10 sau chiar 15 grade mai mari decât temperaturile din aer. Se poate ca sub folia de mulcire să avem chiar și 60 de grade. Vă dați seama că o astfel de temperatură reprezintă un stres foarte mare atât pentru microorganismele din sol, cât și pentru rădăcinile plantelor care se pot supraîncinge. Pe când, atunci când folosim cartonul, acest efect nu se poate produce. Sub fân și sub carton vom avea întotdeauna temperaturi cu 5-10 grade mai mici decât la nivelul aerului. Astfel, atât plantele cât și microorganismele din sol vor fi protejate, mai ales în perioadele caniculare. Așadar, ca o recapitulare, cartonul este biodegradabil, folia de mulcire nu. Cartonul reține apă și o eliberează în sol, folia de mulcire nu. Cartonul este hrană pentru microorganismele din sol, folia de mulcire nu. Cartonul și fânul reduc temperatura la nivelul solului, folia de mulcire o crește. Cred că doar și aceste câteva diferențe pe care le-am enumerat ar trebui să fie suficiente pentru a ne convinge să folosim mai mult cartonul și fânul în detrimentul foliei de mulcire. Și acum, haideți să vedeți cum stau lucrurile în grădină. Așa se prezintă lucrurile în grădina Instant. Iată cartofii.
Pentru a proteja suplimentar culturile de temperaturile reci pe care le-am avut în ultimele nopți, am improvizat acest sistem. Cu țeavă PPR am format niște mici arcuri pe care le-am înfipt în pământ cu ajutorul unor șuruburi care au încăput pe diametru țevii și peste care am folosit folie agril de 25 de grame pe metru pătrat, adică nu o folie foarte densă. Noaptea le-am acoperit, dimineața le-am dat la o parte. Acest sistem improvizat a funcționat foarte ok pentru noi, căci de când l-am instalat nu am mai găsit lăstari de cartofi afectați de îngheț. Am acoperit cartofii și companionilor pentru a-i proteja și în noaptea aceasta de temperaturile scăzute. Sper că nu vor mai avea prea multe nopți de îndurat cu astfel de temperaturi. Am încredere totuși că acest sistem improvizat îi ferește pe timpul nopții de temperaturile scăzute. Te aștept cu drag la următoarele materiale cu noutăți din grădina instant, cu cartofi plantați în fân în companie și, bineînțeles, și cu alte subiecte interesante și folositoare din permacultură. Am în lucru acum materialul despre vermicompostare și cel despre plantarea în companie în ecosistemele perene, adică despre ghildele în pădurile comestibile. Așa că rămâi aproape, abonează-te la canal și activează notificările dacă nu ai făcut-o deja, pentru a fi anunțat de fiecare dată când public noi materiale. Până data viitoare, îți doresc toate cele bune și mult spor în tot ceea ce faci. Ceau!